Ce să faci 2 zile în Roma? Ei bine, am fost cu sora mea și prima dată am ajuns la Roma, am aterizat, am luat trenul și am mers către cazare. Aici v-am filmat un pic intrarea de la cazare, este într-un bloc un pic mai vechi, dar nouă ne-a plăcut foarte mult pentru că am intrat în vibe-ul roman. Prima seară am ajuns târziu și ne-am luat la pachet ceva felii de pizza și am urcat sus ca să ne odihnim și să începem dimineața în forță. Dacă te întreb cât a costat o astfel de vacanță, bine, am cheltuit 600 de ron pe avion, 700 de ron pe cazare și încă 800 de ron bănuți de buzunar. Am vizitat în prima zi Fontana di Trevi, Castel Sant'Angelo, cum să nu mergem după și la Vatican, unde am dat skip peste coadă pentru că sora mea este graviduță și am intrat și am scăpat de 4 ore de așteptare. Merită 100% intrat și în Vatican, este absolut superb. Apoi am mers și în Piazza di Spagna, unde ne-am făcut câteva poze, super frumos, recomand și acolo, și am intrat în primul McDonald's deschis în Italia. Apoi am achiziționat bilete pentru un tur cu autobuzul în toată Roma, am plătit doar 24 de euro pentru acest tur și am putut intra în acea zi de câte ori am vrut. Și bineînțeles, am primit și căști cu explicațiile principalelor atracții. A doua zi am băut o cafea la Coloseum și am fost la Coloseum, la Foro Romano, un pic ne-am plimbat printr-un parculeț, apoi am fost la a doua biserică construită în Roma, unde am urcat și pe acoperiș, a fost un view super. Cât despre mâncare, am mâncat, bineînțeles, paste, gelato de mai multe ori, pizza. Un oraș cu atât de multă istorie merită 100% vizitat de mai multe ori încă. Vă pup!